Bună, sunt Danuț Tureacă, am 33 de ani, sunt antrenor personal. Ultima relație s-a terminat, chiar nici în ziua de astăzi nu-mi dau seama ce s-a întâmplat. A fost o relație foarte profundă. Într-o relație eu sunt perfect. Foarte multe calități. Îmi place să ajut femeia de lângă mine. O crotesc să-i arăt dragostea pe care eu port. Calitățile femeii pe care mi-o doresc lângă mine ar trebui să aibă minim 1,70, să aibă simțul umorului, să-i placă foarte mult să călătorească, nu știu, să facem lucruri împreună, să ne putem distra amândoi, să plecăm, să mergem în club împreună, să dansăm împreună, să gătim împreună. Mea. El a fost și acum vine în platou. She's on my mind, she's on my mind. I can sleep the night, but she ain't by my side. She's on my mind, she's on my mind, she's on my mind, she's on my mind. I can sleep the night, but she ain't by my side. Bună seara! Bine ai venit, Dănuț! Ce faci, Dănuț? Bună ziua, bine ai venit! Mă bucur să te cunosc, eu sunt Mirela, bine ai venit! Ea este Petronela. Îmi pare bine? Dănuț, te rog să iei loc! Hai, uite, Petronela, stai tu în mijloc! Mamă, da! Ce nebunie! Ce faci, Dănuț? Bine, mulțumesc! Așteptam să intru în... Păi tu, dita mai mascul, vorba aia, și te cheamă Dănuț, i-a zis din start că vrea un Daniel. Păi acum... Omul are și părinți pe lumea păi asta. Păi la botez n-aveau că... de unde să știe că toți se fac. Nu știu, și au dorit foarte mult să mă cheme Dănuț, că am fost talentat de mic. Bine, asta așa o să rămân. Da. Și nu mă regăsesc, când îmi spune cineva Daniel sau Dan, chiar Dănuț, nu răspund. Câți ani ai? 33. Ce tânăr! Dar tu câți ani ai? Ghici. 35. De ce? Am ghicit. De ce îmi dai 35? Păi asta e părerea mea, nu știu. Bine, te-ai apropiat. Da, mulțumesc. Dar n-ai mai mult. 36, fac în luna mai. 36, ia uzi. Mulțumesc. Ok, tu ai 33. Ea la 36 de ani are doi copii și o căsnicie. E adevărat. Am, dar păi să-i trăiască și asta? Ce spune că am. Le spunem că am și copii și păi, ce era, tată? Dar nu vrei să mergi cu... Ei se sperie, tot se sperie. Nu, dragă, dacă e bărbat, nimeni, nu se sperie. Da, nu se sperie nimeni. Dar spune-mi, Dănuț, tu la 33 de ani până acum n-ai simțit nevoia de nicio relație serioasă, căsătorie? Da, am avut și o relație serioasă, cu siguranță. Vreau să-l întreb și eu ceva legat de relație. Văzusem în filmulețul difuzat. Așa. Ai zis că nici astăzi nu știu de ce ne-am despărțit. Păi cum așa, Dănuț? Cum să nu știi motivele? Iubita ta nu... Nu-ți reproșea nimic, nu-ți spunea nimic. Să nu, tot că... era perfect. Nu există asta. Da, asta... Perfect. Te-a părăsit dintr-o dată? Nu că, nu știu, ne doream lucruri diferite, cred că. A, deci există un motiv. Da, motiv care exact. Nu e foarte bine întemeiat, cred, sau nu știu. Dar de nu s-a intrat într-o relație cu o femeie care are copii și care a fost căsătorită? Dacă am intrat sau dacă aș intra? Ai și intrat? Nu, n-am intrat. Ai intrat în relații cu femei măritate. Nu, n-am intrat. Te-am prins. Mă rog, treaba ta ce ai făcut. Mă interesează dacă ai intrat într-o relație cu o femeie da, care... dacă merită, cu siguranță, da. Vorbiți voi ce doi. Ce merite? Dacă merită femeia. Și cum îți dai seama dacă merită? Cunoscându-o, îmi dau seama. În cât timp? Petrecând timp împreună. Păi nu-i după timp. Adică n-ai un... Poți să te cunoști într-o săptămână, poți să te cunoști un 10, nu te cunoști nici pe 100 adică de ani. Cum ar trebui să fie acea femeie, astfel încât tu să spui, da, domne, merită, ce calități ar trebui să aibă ea? Ce calități ar trebui să aibă ea? În afară de 1,70, că tocmai spunea Vulpescu, că aia e înălțimea, că aia nu e o calitate. Asta da, e. Cu asta te naști sau... Da. Ești cu clubăreala încă? Cu... Da, da, îmi place foarte mult să ies. Mie îmi place, îmi place mult aici, să mai atins unde trebuia. Nu cred! Păi ia, vă rog frumos, cântați ceva, vreau să dansați. Uite aici pe scenă. Nu unul cu altul, nu ceva de cuplu. Ceva de clubăreală, de dans. Da, de dans, de clubăreală, deci nu de aici, cuplu. Da, aici, uite aici, hai, ia, hai. Hai repede, hai! Aici, acolo în parte, pe scenă, hai și... Te rog, Petronela.
sound wrong. I'm gonna kill myself for some pretty too high. Să te duci cu un tip ca el într-un weekend la mare? În camere diferite? Nu știu, nu am un răspuns pentru întrebarea aceasta. Dar nu simți nimic, adică nu, vreau să te întreb așa. Știi că se întâmplă de obicei să simți dacă nu, e o chimie? Nu, asta e o nebunie. Nu, e o nebunie pe care o poți controla. Eu deocamdată îmi controlez sentimentele. Dar îmi place să mă distrez. Și da, de obicei nu contează neapărat cu cine o faci. Soțul, fostul meu soț, de obicei nu dansa. Și noi mergeam foarte des la petrecere. Stai un pic să ne înțelegem. Tu acum... Oh, scuze, nu trebuia să zic, dar nu. Nu, mă stai puțin, că nu am zis. Tu acum îți dorești să te distrezi. Dar m-am distrat și înainte. Păi vreau nu prea, că ziceai că nu prea te lăsați să dansezi, nu prea... Dar, asta vreau să zic. Probabil că nu suficient. El nu dansa deloc la petreceri, dar... La bine, noi bărbații mai obișnuim să facem asta. Tot timpul, știi? Chiar dacă el stătea afară pe terasă, el se distra în felul lui, știi? Dar fiecare cu distracția lui. Da. Deci... Dansezi bine? Ce zici? Cine? Tu, da, dansezi foarte bine. Mulțumesc. Da. Dar el dansează discuții. Bine, Petronela? Poftim? El dansează bine din punctul de vedere? Binișor, da, da, da. Da, ce vreau să te mai întreb, ai zis că îți place să călătorești foarte mult. Aici nu m-ai atins absolut deloc. Eu nu călătoresc foarte mult. Îmi pare foarte rău. Îmi place să investesc banii în altceva. Ghici în ce? În pantofi. Ai, merit. Pantofi și rochii. Da, domnule, așa este. Decât să călătoresc... Păcat, chiar îmi pare foarte rău că... Eu ai putea să accepti asta? Eu să știi nu. Că de data asta merg pe mâna lui. Mulțumesc frumos. Uite, în ideea că... E cultură. În ideea că... Să știi că e cultură, da. Da, da, cred asta. În ideea că ați fi împreună, voi doi, ai putea să... Să fac să călătorească, da. Nu să mă fac, să mă convinc să te conving, da. Călătoriile da. Merită. Și de ce? Pentru, pentru cultura ta generală. Pentru cultura noastră asta. Generală. Aș vrea să vă stric distracția, dar aș vrea să vă înțeleg un lucru. Numai o secundă. Da. Deci ai zis așa, că ai povestit și călătoriile, da? Da. Cluburile, ce alte pasiuni comune mai aveți? Sporturile, anul ăsta am descoperit că îmi place și prostul, okay. Sporturile extreme. O să vreau să te întreb, pentru că asta este despre relații și despre da. A găsi ia un partener, da? Ai fi în stare, de exemplu, să petrești timp o zi întreagă cu copiii ei în situația în care... Da, și încerca. Ai încerca? Da. S-a întâmplat ceva? De pe constelații. Nu, dacă stau să mă uit un pic așa, e posibil ca el să o placă, chiar să fie atras de ea, dar ea... Nu prea cred. Spune-mi, te rog, cu ce te ocupi? Am un studio de fitness în zona Corbeanca. Și eu fac fitness. Am făcut, de fapt. Da, și asta mi-a ocupat tot timpul. Da, dar n-ai făcut cu el. N-ai făcut cu mine, da. Și tocmai ce spunea ea pe filmuleț, că nu-i plac bărbații pătrățele, nu păi, astea. Păi îi plac bărbații cu burtă. Ok. Așa că îi plac bărbații inteligenți. Inteligenți? Da, vă mulțumesc că ați dat cadru cu mine la bărbații cu burtă. Da. Mersi mult tare. Nu am pus și accent puteți foarte mult pe lucrul acesta, că și eu merg la sală. Nu neapărat contează lucrul acesta. Nu, da, în prima... Nu știu, la prima vedere mi se pare că contează. Pentru mine unul chiar contează, aspectul fizic. E o fată frumoasă? E o femeie frumoasă, da, femeie Petronela? Frumoasă, da. Dar spune-mi, te-ai mutat, ai putea să te muți la Iași, să-ți lași business-ul aici și te duci să te ocupi de cafeneaua aia? Ei să are și un fast food. Are și un fast food. Poate aș face ceva în domeniul meu, nu să mă ocup de fast food sau cafenea. Adică să-ți faci și acolo o, da. O sală. Da. Bun. Dar păi la da, se poate călători. În ideea că ați fi împreună. Da. Și ea nu ar vrea până la urmă nici să călătorească, nici să facă sporturi extreme. Ai lăsat de la tine, de dragul ei, că uite, ea a zis că nu are interes pentru... Nu, dar asta trebuie să fie reciproc, numai eu de dragul ei, trebuie să-mi arate și ea care drag de mine sau... Da, hai să, hai să o luăm altfel. Mama ea sau vama veche? Amândouă. Mama ea. La ea? Mama ea. Astăzi. Ia, fiți atenți. Astăzi mama ea? Nu știu ce-i mai vrea.
Deci, fiți atenți aici, da? Îmi răspundeți amândoi odată, da? Amândoi odată? Amândoi odată, că vreau să văd, să nu vă luați unul după altul. Vreau un pic de apă. Mă ajuți, te rog? Sigur. Mulțumesc din suflet. Vreți să dau un șervețel? Nu, mulțumesc. Care este durata ideală pentru o partidă de amor? 20 de minute maxim. Nu cred că contează. Cred că contează foarte mult intensitatea și, nu știu, plăcerea pe care o simți. Cum 20 de minute? Dacă au trecut 20 de minute? Minim, ai o prostie și depinde de situație. Da, iar e o prostie. Deci minim, nu maxim. Depinde de situație. Doamne, că dacă îmi dai un pahar cu vin, situația se schimbă total. Frișcă sau căpșune? Căpșune cu frișcă. Căpșune. Ori. Căpșune. Da.